Sunt Vitalie Știrbu, candidat în deputați din partea Partidului Alianța Moldova Noastră. Mă aflu la judecătorie din Briceni. În rezultatul primirii unei citații pentru astăzi, data de 30 martie, la orele 10, am întrebat doamna judecătoare care este problema. Mi s-a spus că mi-a fost întocmit un proces verbal în momentul când mă întâlneam cu alegătorii la intrarea din piața din orașul Briceni. De fapt, a fost așa ceva, s-au apropiat de mine niște polițiști din Briceni, în frunte cu șeful Poliției Municipale, domnul Tkăciuc, șeful secției Ordinii Publice, domnul Lupașcu, un sectorist, șef de post, domnul Burlea, căruia i s-a spus să mi se întocmească un proces verbal, precum că încălc un articol careva al legislației în vigoare. De fapt, repet încă o dată că mă întâlneam în piața din Briceni cu alegătorii, având acest drept fiind candidat. Polițiștii au scris ceva, mi-au scris numele pe o hârtie ceva, m-au întrebat dacă am copii până la 18 ani și același polițist a spus că, păi, se uită lumea la mine, toți ceilalți 5, de fapt, polițiști au fugit, păi eu ce, mai altceva? A închis mapa și a plecat, a fost dus. În rezultat, vedeți și dumneavoastră că sunt la proces, nu știu care va fi deci, hotărârea judecătoriei. Una vreau să vă spun, legislația Republicii Moldova prevede că candidații în deputați nu pot să fie reținuți în momentul acesta, nu pot să le întocmească procese verbale, dar la Briceni probabil alta este legea. Vom vedea la judecat. Conform cărui articol vi s-a întocmit acest proces? Din câte am înțeles eu, mie mi s-a întocmit procesul conform articolului 200. Articolul 200 scrie acolo că deci, încleierea fișajului electoral, încălcare și așa mai departe. Fapt care nu s-a întâmplat. În momentul întâlnirii cu polițiștii susnumiți, eram pur și simplu îmbrăcat într-o scurtă a partidului, ca lumea să știe de departe cine sunt eu și atât. Nu aveam la mine nimic. Asta a fost problema. Da. Da. Merge. Ne spuneți, da. Și ați făcut cunoștință cu procesul da. verbal acum, da? Numai ce am făcut cunoștință cu procesul verbal, care a fost întocmit, din câte am văzut, de locotenentul domnul Burlea. Vreau să vă spun că este întocmit așa ca un copil, poate care nu frecventează școala, a dat dovadă de o incompetență totală, fiindcă a doua vreau să vă zic că acest proces verbal este falsificat. De ce? Fiindcă inițial, în timpul când ne-am întâlnit cu polițiștii la piață, în proces au fost introduse două nume, adică doi candidați în deputați, numele meu, Vitalie Știrbu, și numele domnului Victor Guzun, care la fel este candidat în deputați. Astăzi, la judecată, făcând cunoștință cu procesul, cu dosarul, dacă se poate spus așa, deci am văzut că numele domnului Guzun a dispărut de acolo. Mai departe, după ceea ce v-am spus eu inițial, că au fost scrise numele meu acolo și deci anul naștere și dacă am copii până la 18 ani, au fost mai departe scrise la inițiativa polițistului, precum că am refuzat să iscălesc acest proces și alte lămuriri nu au mai fost făcute acolo. Cel mai strașnic este că în acest proces, jos, scrie în judecată și stă semnătura comisarului de poliție. Oameni care ar trebui să fie competenți, ar trebui să cunoască legea. În primul rând să vadă, fiindcă dacă bine, după cum zic ei, că am refuzat să-i scălesc procesul verbal, trebuiau, conform legislației, cel puțin să cheme doi martori în prezența lor să depună scălitură, precum că eu și domnul Guzun am refuzat să-i scălim acest proces. Eu nu pot să zic acolo, pare mi se, nu este chiar scălitura comisarului, poate un adjunct careva, dar scrie comisarul de poliție, domnul Fedorișin. Aici, de acum, arată că au dat dovadă de incompetență și cei de la conducerea Comisariatului Regional de Poliție. De ce? Fiindcă, repet ceea ce am spus la început, pe parcursul campaniei candidatului în deputat nu îi se întocmește niciun proces verbal fără decizia Comisiei Electorale de Circumscripție Briceni. În primul rând, polițiștii trebuiau să se adreseze la comisie, comisia trebuia să dea decizia respectivă și pe urmă să se ia verdictul.
Iarăși, uitați-vă, este un caz destul de interesant, care dovedește, într-adevăr, că Republica Moldova, inclusiv și raionul Brăceni, este un stat polițienesc care prigonesc și urmăresc candidații de opoziție. Chiar acum mă deplasez spre Procuratura raionului Brăceni, unde voi depune o plângere pe acest proces. Totodată aș vrea să vorbesc și cu domnul comisar al poliției, să văd chiar, într-adevăr, nu cunoaște legile sau au fost totuși impus de cineva, fiindcă eu v-am zis la început, o să vă dau și dumneavoastră, am aici toate materialele, deci toți polițiștii sunt filmați, cum s-a petrecut acest caz și dacă mi s-a, adus la cunoștință că voi fi pedepsit pe articolul 200, v-am spus la început ce scrie acolo. Din cele ce am făcut noi, nu cade sub acest articol. Ar trebui să gândească, poate mai este un articol în codul administrativ al Republicii Moldova, să fie mai aproape de adevăr. Incompetență totală, noi mergem înainte, nu vom ceda și cred că tot va fi bine. Când o să fie judecata? Da, vedeți, este un caz foarte grav, fiindcă nici nu s-a putut astăzi lua decizii pe acest proces administrativ. De fapt, vreau să vă zic că se urmărește iarăși probabil aici ceva, fiindcă s-a amânat pentru 24 aprilie, ora 10. Adică după alegerile parlamentare deja, când eu știu ce mai urmăresc. Asta este. Nici o problemă, vom veni și la 24 cu probele sunt, așa că asta e. Mulțumim!